Mai facem un live aici cu Tudorel. Trăiască prietenul Marin pe Facebook. Băieții de la GGI, băieții, mafia de la GGI. Ia cu aia, te duci în gârlă, te duce în gura gârlii. Eu acolo vreau să ajung. Du-te mă de aici și Băi, mă uit și eu la ceva. l-am speriat azi pe crap. M-am hămat azi. Avem sacul acela, nu vi-l arătăm pe tot, că după aia e bălea. Atrage Tudorel ăsta la ramă, de ba disperam, mâncarea, uite vână ce are pe ea. Brown, mâncați cercul, uite. Uite mă, marfă. Marfă de băiat, mă, ia mă cu aia la mă, ce cauți tu în gura gârlii, mă omori. Băi, eu vreau să mă uit de ceva în gura gârlii. Ce? Ha? De ce este, vezi? Mă uit și eu de ceva. E vă mijloc. Întuneric n-am văzut. Am înțeles, dar dacă urcă, mărlanul. Dacă urcă. Ce faci? Păi nu venim aici direct. Iau hălău, știi, geal. Nu mai vorbi de asta nefăcut live, că nu-i frumos. N-ai să mă... Live ești direct. Știu, bă, moșule. Băi, tată, Bordierule. dacă n-ați auzit de Tudorel Sac, l-auziți acum, băi, Hai mă, să facem fraților. o baie. Bă, m-aș băga, dar nu știu să not. Teleculam. Te-a nebunit baie. Sac. Cel mic. Asta e Sac juniorul. Bă, e bine că nu-i cald. Stai, dacă încolo să lasă, tată. Hai, mă. Bă, când mai venim aici noi? Mâine dimineață. Unde să mai vin aici? Pe Dunăre? Eu mă mai crezi te-ai nebunit. Ai sacul plin de pește și zici că nu mai vii. Nu mai vin, tată, până în august, septembrie, octombrie, încolo nu mai. Am o concediu asta degeaba, dracu. Da, bă, băieți, și cum vă ziceam, Bravo, Borcea asta nu are nimic. aici pe Borcea asta, că mai avem până ajungem la pod. La podul vesel mai avem de tras. Mă plimbă cu barca Tudorel, că ai zis că eu nu știu să trag la rame. Și ai zis că trage el la rame astăzi. E bombardier, mă, nu mai bombardier de așa. Băieții de la, dacă n-ați auzit, băieții de la GGI. Noi suntem aia de la GGI. Doamne, dacă nu mi se mă aruncă. Hai de baftă, băieții, că Tudorel vrea să ajungă în gura gârlii să vadă el, nu știu ce, mistrez pe acolo, dacă... Uite, mistrețul cum urcă în gârlă. Vreo vulpe. O ia, auzi. Veveri sau pe tine să fie.